PNL simte mirosul înfrângerii și încep să justifice încă de acum o nouă posibilă acțiune de anulare a alegerilor prezidențiale. Atât europarlamentarul PNL Sigfrid Boreșan, cât și deputatul Alexandru Muraru apar în spațiu public agitând marota interferențelor Rusiei în alegerile prezidențiale. Domnilor de la PNL, nici în al 13-lea ceas nu vreți să înțelegeți că românii nu vă mai vor, indiferent de ce boți și interferențe visați. Realitatea pură pe care nu vreți să o acceptați este că după 35 de ani, românii s-au săturat de incompetența voastră, de corupția și falimentul pe care le-ați cauzat României. Dar pentru că nu aveți curajul să vă asumați acest lucru și să acceptați înfrângerea, încercați prin cele mai nedemocratice mijloace să vă prelungiți agonia. Poporul român nu mai poate fi oprit și este momentul ca acesta să fie tratat cu respect și să îi se facă dreptate. Respect pentru democrație, respect pentru România, respect pentru George Simion.